Bună și bine v-am găsit la al treilea episod de Sub Ice Surf. Și da, hai să intrăm în Sub Ice Surf. Am jucat și am făcut vreo 11 minute acolo. Puțin cam 8%. Și de sper să vă placă această serie. Hai să vorbim. Am două viziunări la ăla. Am zis că fac 12 ore, 9, dar nu, 2. Am făcut o oră și nu știu cât. 40 minute și 30 secunde. Nu mai puteam. Sunt copil, vă dați seama. Mă uitați să-mi iertați. Scuzați-mă. Scuzați-mă. Haideți să începem. What? Wow! Au băgat asta iar? De... Credeți că vreți? Asta prange. Caut. Așa am colectat. Hai să încep. Da, sper să vă placă această serie. Merg că am avut bani. Și nu m-am băgat aici deloc. Nu știu ce. Hai, eu o să încerc să mă încerc. What? Robot? A făcut și aia, acum fac 10 de alea. Hai. Sfârșit, așteptam. Am obișnuit cu plăcile alea. Așteptam doar încolo am nichet. Bot. Și că am consumat și cheile, sper să nu vă supărați. Le fac imediat. Eu și Minecraft cu camera pe PlayStation. Te rog, iau bot. Uite, bă, acolo pe tâși terminam. Da, sper să vă placă această serie. Vreau și eu să mă puneze cineva la mine. Ca nimeni. Azi, mă. Bine, hai că mă abțin acum dacă vreți voi să mă abțin, că nu știu că nu știu boss. Bă. Spre la jucat și cred că o să mă întâmplă. Același lucru, puteți să luați pe ce bandă vreți. Și vreți nu vă supărați că n-am fost în direct. Că făceam porcărie dacă eram în direct. Hai că am făcut 11 asta. Trebuie să fac 20. Băi, ești prost, dau pe asta și nu merge. Ia pune tu pauză. Eco. Da. Sper să vă placă această serie. Hai, ia-le pe toate. Happy Room. Există pe telefon, dar e o porcărie. Să-l instalezi și mai există 60 de secunde. Pe la care trebuie apucat să nu instaleze ceva ca Happy Room. E o porcărie, să nu-l instalați. Instalați-vă pe calculator dacă vreți să vă jucați. Happy Room, jucați-mă.
Oh my god. Ce-l mai dau ăla? Me, my friend. Uite, mă enervează că trebuie să fac asemenea bani. Da, aici este 15 și 130. Hai să începem. Mai puțin asta. El schimbă culorile, nu știu. Cum face cu mâna? Asta ne bă. Și ca fluieră, de fapt, eu fac e cam așa să fluieră. Că nu stă fluieră. Da, fluieră. Dar nu pot. Mereu, mă înțelegeți. Acho que dá clique que ele tem. Eu joc invers cu telefon, deci joc invers, nu știam, dar joc invers. Hai să mă le postim. Hai, doi. Spuceți voi dacă vreți să dau aia. Dacă credeți că e mai bună. Că eu cred că... Bă, murem din prima. Că mor așa. Cred că banii sunt mai importanți în acest joc. Culorile astea care le vedeți și pe aici. Găsit doar pe cer cum ar fi groaznic. Da, sper să vă placă acesta. Cât am filmat, 7 minute, cât mai am luat. Așa, să vă... Da, sper că se vede bine. După rând asta închidem și noi. Cât? 5 ești prost? Mai repede. După rând asta închidem și noi episodul. Trebuie să ține mult. Pe doar nu avem primul joc. Ce dacă n-a venit? Bă, ești prost. Nu eram atent și muream, m-a dus. Da, haide să încheiem și noi episodul. Sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să lăsați un like, un subscribe și cel mai important un comentariu. Pa, pa! Scuzați, am pus pauză. Pa, pa!